Salutare, oameni buni! Astăzi nu vom juca Critical în minunat acest live. Va dura până îl voi posta, dar să fiți pe fază. Bă-mă! Oh, nu, mă arăt. O să mă duc cu până 90. Acum voi vă întrebați de ce să mă joc dacă sunt fată. Păi mă joc, da. Nimeni nu zice, nimeni nu mă oprește de mai juca acest. Am un skin foarte fain pe armă, pe shotgun. Am un skin fain, foarte fain. Ok, deci mai trebuie să-mi încarc încă o dată shotgun-ul și durează un an. Nu trebuie să-mi încarc shotgun-ul. Bunișel. Iar trebuie să-mi încarc shotgun-ul. Să mă duc cu pistolul, să-l bat. Și mă bate. Upi. Iupi dupi. Să ne jucăm Bron. Ce zice de Bron? Dar nu știu dacă vreți chiar. Bron. E în fără unul arma. Are foarte puține gloanțe, dar asta este. Am vrut ăsta l-are pe eu sau unii. Bă, mamă. Bă, deci, ăștia stau cu sniperul ca pe șobolani. Ca șobolani, vreau să zic. Mă corecta, frate. Oricum, îmi puteți scrie în chat la mulți ani cât mai puteți, pentru că asta o să fost ziua mea. O să-mi iau vectorul. O să-i gata mapa. Bun. Numai bani. Așa, asta pe nu știu ce pe jos. Josuleț, jociuleț. Acum, fratele meu, nu știu ce nu mai vrea să joace Critical. Acum a venit Edgarel. Vrea să nu știu ce să joace, să facă 18.000 de trofee. Am ieșit de pe acum. Să nu vă pase ce jocuri am, pentru că oricum nu mă joc pe ele, dar rețin așa de încărca memoria telefonului. Mă gândesc, le țin. Acum am intrat pe Among Us. Aici. În 2021 se anunță o mapă nouă. Cred că e foarte fain. Că din câte știu m-am uitat la youtuberi, la iSigner și mi-o arătat. De ce, frate? M-am uitat și mi-a fost foarte faină mapa și în 2021 cică să bagă. Ce Peter frumos să dea mea la telefon. Bă. Am să mă îmbac în doctor, mai ales că da. Bun, să-mi pun copilul să fie zăpadă, eu am copil adevărat. Scriem în chat. Nu ăsta. G-O. Bun. Ok, dar asta nu contează. Vreau să fac un bug, să pic impostor. Vreau să pic impostor cu această culoare. Acum nu știu care șansele, dar da. Cromator. Ok. O să mă plimb pe hartă. Cum s-ar zice. Bun. Îmi pare rău, oameni buni, dar a trebuit să ies.
Deci îmi pare rău că a trebuit să ies. Sper că... Impostor! Bun. Acum, planul meu va fi download. Planul meu va fi reactor, sabo. Cât timp mă prefac, fac și ăsta. Mă duc la ele. Am stat în vent. Ce-a făcut kill? O făcut kill. White. Scuze, impostorule, dar trebuie să te scot. Acum, bine, filmăm de 6 minute, 7 acum. A ieșit 1. Ok, mă bucur că nu mă bănuiesc. Mă bucur că nu mă bănuiesc. Cred că o să fie mecizi. Da, o să fie meci easy. O să mă prefac în questul la electrical. O să dau mare O2, cred. Sau electrical-ul. Ok. Eu l-am votat pe el, că am crezut că scoate. Cel mai easy. Bun. Acum voi intra pe un joc. Da. Uitați-vă câți poză cu Edgar. Și pripune și tu poză cu Edgar. Edgarel. Am revenit, am pus un pic de pauză, că am făcut ceva repede. Bun, pac. Bun. Ok, mă joc cu Edgar. Vezi de tot mă. Ce aici?
Deci... De ce bate furarul pe Edgar când moare? Nu înțeleg. Și dau